Vă prezentăm câteva realizări în speranța găsirii unei posibile colaborări. DB Research SRL, firmă familială, înființată în 1993. Obiectul principal de activitate cercetare aplicativă organizată de tip fabrică fără angajați, cu majoritatea temelor de cercetare autoimpuse și autofinanțate. Istoric. Proiectat și executat prototip PATV polifuncțional bazat pe mecanica de Dacia 1300. Altă firmă din România a dezvoltat un produs similar pe bază de Aro, denumit vehicol de intervenție Hamster. Noi am continuat cercetarea și deja avem generația a doua de ATV polifuncțional. Proiectat și executat prototip pentru ansamblul piston-bielă fără bolți. Au fost făcute probe primare pe motorul MTU și pe Meane. Proiectat și executat prototip serie 0 pentru scanner RoboScan 1MC. Tema a fost scoasă la licitație împreună cu un caiet de sarcini, în principal privitor la parametrii tehnici constructivi. Proiectul purta numele RoboScan 1MC și simboliza caracteristicile mecanice principale ce trebuie îndeplinite și anume: să funcționeze ca un robot de scanare pilotat de la distanță, să se autodeplaseze pe lângă obiectul de scanat, funcție simbolizată de litera M, în stare pliată să intre într-un container maritim, funcție simbolizată de litera C. Ansamblul aparatură de scanare împreună cu camionul purtător să nu depășească 3-5 tone. Receptorii de radiație să fie perfect izolați față de lumina mediului înconjurător. Soluții propuse și acceptate. Am separat funcțiile și camionului purtător în funcție de transport rutier și funcție de deplasare lentă pe lângă obiectul de scanat. Rezultatele separării sunt: 1. Pentru funcție de transport am găsit o modalitate de pliere combinată cu rotire, care să permită pe de o parte repartizarea corectă a greutății pe punțile camionului și, pe de altă parte, încadrarea gabaritului frontal al vehiculului în gabaritul frontal al intrării în containerul maritim. În acest mod am rezolvat respectarea condițiilor de transport rutier și condiția pusă de a putea fi transportat containerizat, adică simbolurile M și C. 2. Pentru funcție de deplasare lentă am considerat brevetul de scanare în stare expandată, o entitate separată, și am rezemat direct față de sol pe o roată. Din acest moment, camionul purtător a devenit contragreutate pentru brațul de scanare. Am eliminat astfel necesitatea existenței contragreutății adiționale și am cercetat condițiile de încadrare a ansamblului conform temei în 3,5 tone. Și pentru protecția la lumina ambientală am găsit o soluție simplă. Am vopsit cu un strat opac foarte subțire senzorii receptori de radiație. În baza acestor soluții tehnice prezentate am câștigat licitația. Conform contract am executat proiectul. Am executat prototipul funcțional. Am executat seria 0 și am predat proiectul cu toate drepturile de autor asupra soluțiilor tehnice brevetate. Am continuat cercetarea și deja avem generația a doua scanner polifuncțional, scanner pentru avioane, proiectare și executare, temă la cerere, containere expandabile. Am continuat cercetarea și deja avem generația a doua de containere expandabile. Cercetare privind eliminarea problemelor ridicate de motorul OPOC, deja studiat de firme foarte mari, pentru a putea înlocui motorul clasic cu piston. Cercetare privind utilizarea unui rulment fără joc, într-o plajă foarte mare de temperaturi cu aplicabilitate în domeniul aparaturii de ochire. Cercetare privind realizarea unei antene pliabile de mare înălțime. Cercetare în domeniul conversiei luminii în alte tipuri de energii. Alte domenii în care efectuăm cercetări proprii găsiți pe canalul nostru de YouTube, precum și pe site-ul firmei noastre.